În următoarele minute, te invit să descoperi ce este inteligența intuitivă, de ce este atât de importantă și cum poți să o activezi pentru a-ți transforma viața. Imaginează-ți o cale în care deciziile nu mai sunt doar simple opțiuni, ci adevărate revelații care îți arată drumul spre împlinire, succes și fericire autentică. Acest video nu este doar despre cunoaștere, ci despre trezirea unei forțe interioare pe care o deține fiecare dintre noi. Rămâi cu mine, pentru că ceea ce vei afla aici are puterea să-ți schimbe modul de a trăi. Inteligența intuitivă este acea abilitate de a percepe adevărul dincolo de raționamentul logic, o forță care ne permite să simțim ceea ce cuvintele nu pot exprima. Ea este precum o punte invizibilă între mintea noastră conștientă și sursa noastră profundă de cunoaștere. Nu este doar o senzație efemeră, ci o modalitate autentică de a înțelege realitatea, de a face alegeri care rezonează cu sinele nostru și de a găsi soluții creative în momentele de incertitudine. Ceea ce numim intuiție este de fapt rezultatul unui proces subtil de asimilare a experiențelor și informațiilor, care în timp se cristalizează într-o cunoaștere directă a adevărului personal. Mulți s-au întrebat dacă această formă de inteligență este rezervată doar unor genii sau artiști, însă adevărul este că fiecare dintre noi posedă această abilitate latentă. Este o forță naturală care poate fi activată și dezvoltată, indiferent de educație, vârstă sau statut social. Inteligența intuitivă este un dar universal, o resursă interioară ce așteaptă doar să fie descoperită și cultivată. Într-o eră a informației și a analizei riguroase, deciziile noastre sunt adesea influențate de date, statistici și raționamente complexe. Însă, uneori, prea multă analiză poate duce la alegeri care nu rezonează cu adevărata noastră esență. Aici intervine inteligența intuitivă. Ea ne permite să accedem la o sursă de cunoaștere personală, profundă și autentică, care ne ghidează în momentele de incertitudine. Imaginează-ți că ai la dispoziție un instrument care te ajută să navighezi prin furtunile vieții și să găsești drumul cel bun, chiar și atunci când logica pare să nu ofere soluții. Atunci când înveți să asculți acea voce interioară, vei putea să iei decizii nu doar cu mintea, ci cu inima și sufletul. Vei simți clar diferența dintre o alegere bazată pe frică sau pe obișnuință și una inspirată de o înțelegere profundă a ceea ce îți dorești cu adevărat. Deci, cum putem transforma această abilitate latentă într-o forță activă în viața noastră? Răspunsul stă în practica zilnică și în deschiderea către experiențe noi. Iată câteva metode esențiale. Meditația. Acordă-ți câteva minute zilnic pentru a te conecta cu tine însuți. Închide ochii, respiră profund și lasă-ți gândurile să se așeze. Această practică te ajută să te detașezi de zgomotul exterior și să asculți mesajele fine ale subconștientului. Jurnalul de intuiție. Ține un jurnal în care să notezi momentele când ai simțit un impuls sau o revelație interioară. Analizează aceste momente și observă tiparele care apar. Cu timpul vei învăța să recunoști semnalele pe care ți le transmite inima. Ascultarea corpului. Corpul tău este un receptor minunat de semnale subtile. Fii atent la senzațiile fizice și emoționale pe care le experimentezi în diferite situații. De multe ori, corpul tău îți transmite un mesaj clar despre ceea ce este cu adevărat important. Explorarea creativității. Implică-te în activități creative precum pictura, scrisul sau muzica. Aceste activități îți relaxează mintea analitică și deschid calea către o comunicare directă cu intuiția. Dialogul intern. Învață să ai un dialog sincer cu tine însuți. Pune-ți întrebări profunde și fii deschis la răspunsurile care apar, chiar dacă la început pot părea vagi sau neconvenționale. Încrederea este cheia acestui proces.
Fii curajos și permite-ți să experimentezi fără teama de a greși. Fiecare pas, oricât de mic, te apropie de descoperirea puterii tale interioare. Pentru a înțelege mai bine cum funcționează inteligența intuitivă, hai să privim câteva exemple celebre. Steve Jobs, cofondatorul Apple, este emblematic pentru încrederea sa în intuiție. În ciuda unei gândiri analitice impresionante, Jobs a pus mereu accent pe simțul care i-a ghidat deciziile, de la designul produselor la strategia de piață. Multe dintre inovațiile Apple au venit exact din acele momente de inspirație intuitivă. Albert Einstein, celebrul fizician, a recunoscut importanța intuiției în munca sa. Într-o lume dominată de formule matematice și teorii complexe, Einstein a susținut că imaginația este mai importantă decât cunoașterea. Intuiția sa l-a condus către descoperiri majore, cum ar fi teoria relativității, demonstrând că uneori adevărata înțelegere vine dincolo de logica convențională. Walt Disney, fondatorul Imperiului Disney, a transformat visele în realitate printr-o intuiție extraordinară. Disney a avut curajul să investească în idei care, la prima vedere, păreau nebunești, dar care au dat naștere unor povești și personaje ce au marcat generații întregi. În viața cotidiană, fiecare decizie, oricât de mică, poate fi ghidată de intuiție. Fie că alegi ce să mănânci, ce drum să urmezi spre muncă sau cum să reacționezi într-o situație dificilă, vocea interioară este acolo pentru a te ajuta. Cheia este să îți acorzi timp să te oprești, să respiri și să asculți. Încearcă să-ți transformi rutina zilnică într-o oportunitate de a-ți exersa intuiția. De exemplu, în timpul unei plimbări în natură, observă-ți gândurile și senzațiile. Fii atent la modul în care mintea și corpul tău reacționează la diferite peisaje sau situații. Astfel, vei învăța să îți interpretezi propriile semnale și să iei decizii care să te aducă mai aproape de esența ta. Un alt aspect important este să nu ignori momentele de incertitudine. Aceste clipe în care te simți confuz sau blocat pot fi de fapt momente în care intuiția încearcă să-ți transmită un mesaj profund. Notează-ți aceste experiențe și reflectează asupra lor. Vei descoperi că, pe măsură ce devii mai conștient de propriile semnale, deciziile tale vor deveni mai clare și mai aliniate cu cine ești cu adevărat. Să trecem acum la câteva tehnici concrete care te pot ajuta să-ți activezi inteligența intuitivă. Exerciții de conștientizare a corpului. Începe prin a-ți observa respirația și senzațiile fizice. Stai într-un loc liniștit, închide ochii și concentrează-te asupra fiecărui impuls pe care corpul tău îl simte. Aceste exerciții îți vor dezvălui legătura strânsă dintre minte și corp. Vizualizarea creativă. Așează-te confortabil, închide ochii și imaginează-ți scenarii viitoare în care iei decizii importante. Vizualizează succesul și emoțiile pozitive care vin odată cu fiecare alegere corectă. Această practică te antrenează să interpretezi semnalele subtile care se manifestă în subconștientul tău. Dialogul intern și meditația activă. Pune-ți întrebări profunde și dă-ți voie să primești răspunsuri fără a le judeca. Creează un spațiu interior în care te simți în siguranță să explorezi gândurile și emoțiile. Acest proces te va ajuta să identifici momentele când intuiția ta dorește să te îndrume. Practicarea empatiei și conectarea cu ceilalți. Încearcă să te pui în locul celorlalți și să simți ceea ce simt ei. Această capacitate de a te conecta profund cu sentimentele altora nu numai că îți îmbunătățește relațiile, dar îți extinde și propria percepție intuitivă asupra lumii. Tehnici de relaxare. Activitățile care combină mișcarea, respirația și relaxarea pot avea un efect benefic asupra clarității mentale.
Exercițiile fizice, de exemplu, te ajută să eliberezi tensiunile acumulate și să-ți deschizi calea către o conștientizare profundă a sineului. Toate aceste tehnici necesită perseverență și răbdare. Nu te descuraja dacă la început simți că rezultatele nu sunt imediate. La fel ca orice abilitate, dezvoltarea inteligenței intuitive este un proces gradual. Fiecare mică victorie, fiecare moment de claritate interioară este o piatră de temelie în construcția unei vieți trăite în armonie cu adevărul tău interior. Gândește-te la momentele cheie din viața ta, deciziile care te-au condus spre oportunități neașteptate, alegerile care au marcat o schimbare majoră. Aceste momente au fost adesea însoțite de o senzație inexplicabilă, un click interior care te-a ajutat să vezi clar drumul, chiar și atunci când logica părea să se împotrivească. Când îți lași intuiția să preia frâiele, deciziile devin mai autentice, iar rezultatele se aliniază cu valorile și aspirațiile tale. Nu este vorba doar despre a acționa rapid, ci despre a acționa corect, a alege cu inima și a te baza pe un simț profund al adevărului personal. Această abordare nu numai că îți aduce satisfacție, dar te eliberează și de teama de eșec, transformând orice obstacol într-o oportunitate de creștere și învățare. Inteligența intuitivă nu influențează doar deciziile personale, ci și modul în care ne raportăm la ceilalți. Atunci când ne deschidem către propria intuiție, devenim mai empatici și capabili să construim relații autentice. Conexiunile profunde se nasc din abilitatea de a simți și de a înțelege nevoile celor din jur, din curajul de a acționa dincolo de cuvinte. În mediul profesional, liderii care se bazează pe intuiția lor reușesc să identifice potențialul ascuns al echipelor și să inspire colaborarea și inovația. Astfel, un mediu de lucru devine nu doar productiv, ci și plin de armonie și încredere reciprocă. În relațiile personale, intuiția te poate ajuta să navighezi prin conflicte și să găsești soluții care îmbunătățesc calitatea interacțiunilor tale. Hai să facem un exercițiu practic împreună. Închide ochii și respiră adânc. Imaginează-ți un moment în care ai simțit că totul s-a aliniat perfect, când decizia pe care ai luat-o te-a condus spre un rezultat neașteptat, dar extraordinar. Lasă această imagine să se formeze clar în mintea ta și simte emoția acelui moment, bucuria, liniștea și încrederea care te-au învăluit atunci. Acest exercițiu te ajută să conștientizezi acea voce interioară și să te obișnuiești să o asculți. Pe măsură ce repeți această practică, vei observa că momentele de claritate devin mai frecvente, iar intuiția ta va începe să-ți ofere ghidajul de care ai nevoie în viața de zi cu zi. Privind înapoi, istoria ne arată că intuiția a fost mereu o componentă esențială a marilor descoperiri și creații umane. În antichitate, filozofi precum Platon și Aristotel au discutat despre importanța cunoașterii intuitive, considerând-o un mijloc de a accesa adevăruri universale care nu pot fi cuprinse doar prin raționament. Această perspectivă s-a regăsit în gândirea spirituală a multor culturi, de la tradițiile orientale până la cele ale popoarelor indigene, unde conexiunea cu sinele interior și cu natura era considerată sacrosanctă. Chiar și în zilele noastre, învățăturile antice se regăsesc în practicile moderne de meditație și dezvoltare personală. Ideea că fiecare ființă umană posedă o sursă interioară de înțelepciune este un concept ce a dăinuit de-a lungul secolelor și care continuă să inspire milioane de oameni în căutarea lor de autenticitate și împlinire. Inteligența intuitivă are aplicații vaste, dincolo de sfera deciziilor personale. În domeniul afacerilor, intuiția poate fi diferența dintre o strategie mediocră și una revoluționară.
Liderii care își ascultă instinctele pot identifica tendințele pieței înainte ca acestea să devină evidente, reușind astfel să inoveze și să se adapteze rapid la schimbările din mediul de afaceri. În artă și cultură, mulți creatori se bazează pe intuiție pentru a da naștere unor opere care ating sufletul oamenilor. De la pictori la scriitori, de la muzicieni la dansatori, procesul creativ este adesea ghidat de o voce interioară ce transcende logica și accesibilitatea. Fiecare operă de artă, fiecare cuvânt scris din inimă este o dovadă vie a faptului că intuiția poate fi o sursă inepuizabilă de inspirație și inovație. În știință, marea descoperire a teoriilor revoluționare, cum ar fi relativitatea lui Einstein, nu a venit doar din calcule riguroase, ci și dintr-o intuiție profundă care a permis privirea dincolo de aparențe. Această abilitate de a vedea soluțiile ascunse a condus la progrese ce au schimbat cursul istoriei. Transformarea personală nu este un proces liniar, ci o călătorie plină de suișuri și coborâșuri. Inteligența intuitivă joacă un rol esențial în această transformare, ajutându-te să depășești blocajele și să îți redefinești scopurile. Când îți asculți vocea interioară, devii mai autentic, mai conștient de cine ești și de ce îți dorești cu adevărat. Practicând tehnici de autoreflecție și meditație, vei putea să identifici acele credințe limitative care te țin pe loc. În loc să te lași pradă îndoielilor, învață să îmbrățișezi incertitudinea ca pe o oportunitate de creștere. Fiecare decizie inspirată de intuiție te conduce pas cu pas către o viață trăită în armonie cu valorile tale cele mai profunde. Chiar și în era tehnologiei, unde totul pare măsurabil și cuantificabil, există loc pentru intuiție. În domeniul inteligenței artificiale și al dezvoltării tehnologice, există momente în care deciziile nu pot fi luate doar pe baza datelor brute, ci necesită și o doză de gut feeling, o intuiție dezvoltată prin experiență și observație. Liderii din tehnologie au învățat că uneori urmarea instinctelor poate conduce la inovații revoluționare. De aceea, tot mai mulți profesioniști pun accent pe echilibrul dintre analiza de date și ascultarea vocii interioare. În mediul de afaceri, deciziile intuitive pot fi un avantaj competitiv major. Mulți antreprenori și manageri de top își folosesc intuiția pentru a identifica oportunități pe care analiza tradițională le-ar putea ignora. Aceasta nu înseamnă că datele nu contează, ci că o abordare holistică care combină raționalul cu intuitivul poate duce la strategii inovatoare și soluții neconvenționale. În plus, un lider care se bazează pe intuiție inspiră încredere și creează un mediu de lucru în care creativitatea și empatia sunt la mare preț. Pe măsură ce ajungem la finalul acestui video, îți propun să reflectezi asupra a tot ceea ce ai auzit. Inteligența intuitivă este acel dar prețios care se află deja în tine. Este forța care te poate ghida spre alegeri înțelepte și spre o viață trăită cu autenticitate. Nu te teme să-ți urmezi instinctele, chiar dacă ele par neconvenționale. Alege să asculți vocea interioară, să te conectezi la ceea ce te face unic și să ai încredere că fiecare decizie, chiar și cea mai mică, contează enorm. Dacă acest video te-a inspirat și simți că este momentul să îți activezi puterea intuiției, te invit să aplici aceste tehnici în viața ta de zi cu zi. Notează-ți momentele de revelație, meditează, creează și, mai ales, fii deschis la oportunități. Fiecare pas mic pe care îl faci pe acest drum te apropie de o versiune mai autentică și împlinită a ta. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și că ai acordat timp dezvoltării tale interioare. Nu uita că puterea de a-ți transforma viața se află în tine și că intuiția ta este cheia către o existență plină de sens, pasiune și împlinire. Rămâi conectat la inima ta
Fii curajos și lasă-ți vocea interioară să te călăuzească spre noi orizonturi. Abonează-te la canal pentru a descoperi în continuare secretele dezvoltării personale și inspirația din viețile marilor inovatori. Până data viitoare, trăiește cu pasiune, ascultă-ți inima și transformă fiecare zi într-o oportunitate de a evolua. Acest video este un apel către tine. Dă-ți voie să fii autentic, să-ți urmezi intuiția și să descoperi că, dincolo de toate convențiile sociale și limitările impuse de frică, există o lume plină de posibilități. Fiecare decizie inspirată din intuiție este un pas înainte spre descoperirea adevăratului potențial care doarme în tine. Transformă-ți viața, fii schimbarea pe care o dorești și lasă-ți sufletul să zboare. Acum e timpul să pornești pe drumul tău, să explorezi adânc misterele minții și să-ți lași intuiția să lumineze calea spre un viitor plin de posibilități, să ai parte de succes, inspirație și momente magice în fiecare zi. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.